Cafeaua. Primele relatări istorice în legătură cu această licoare magică, cum cred unii oameni despre cafea, povestesc despre un păstor de capre din Abisinia, Etiopia de azi, în jurul anului 850 după Hristos, care a observat cum caprele sale dansează în jurul a ceea ce ulterior a devenit cunoscut ca fiind un arbore de cafea. A gustat boabele și, conform legendei, a intrat și el în hora caprelor. Cercetările au arătat însă că ingestia de cafea crește riscul de boli cardiovasculare și neoplazice, favorizând de asemenea și o serie de complicații legate de sarcină la femeile gravide. Efectele nocive se realizează prin mai multe mecanisme, printre care și acela de creștere a homocisteinei în sânge. Nivelurile crescute de homocisteină, un aminoacid care conține sulf, indică un risc crescut de morbiditate și de mortalitate cardiovasculară. Studii extinse au dovedit că fumatul și consumul de cafea sunt însoțite de concentrații crescute de homocisteină. Dr. Gruben și colaboratorii săi au publicat în Jurnalul American de Nutriție Clinică din 2000, pagina 403-404, rezultatele cercetărilor lor efectuate în Olanda, din care reiese că ingestia de cafea crește nivelul homocisteinei sanguine. Cofeina ne face să ne simțim vioi, deoarece blochează receptorii pentru adenozină din creier. În mod normal, adenozina înăbușe sau slăbește activitatea altor neurotransmițători. Prin blocarea adenozinei, adică a frânei, se stimulează activitatea creierului și în mod direct producția dopaminei. Creșterea cantității de dopamină este un lucru extrem de îngrijorător, deoarece unele din afecțiunile psihice cele mai dificile par să fie produse de un exces de dopamină. De fapt, tratamentul standard al acestor tulburări psihice severe implică folosirea agenților ce blochează dopamina. În consecință, nu pare deloc surprinzător că un agent care crește nivelurile de dopamină, cofeina, crește riscul unor boli psihice, chiar dacă nu se vorbește prea mult despre asta. Cocaina, alcoolul, nicotina și heroina cresc de asemenea nivelul dopaminei. Doctorul Rădulescu Emil ne spune că, în mod evident, cofeina are proprietăți asemănătoare drogurilor, iar cei care o consumă nu sunt conștienți de măsura în care comportamentul lor este controlat de ea. Când nu-și mai primesc doza, apar fenomene de sevraj și abstinență. Încheiat citatul. Astfel, observăm zi de zi cum cei care au o dependență de cafea, primul lucru pe care îl fac dimineața este de a-și lua doza de dependență, adică cafeaua, iar pe timpul zilei, când cofeina nu-și mai face efectul, simt din nou nevoia de a mai lua o gură de cafea. Însă dacă nu-și primesc doza de cofeină, simt că parcă sunt cu frânele tăpuse. Mai mult chiar, dacă renunță la a mai bea cafea, dependenții de cofeină prezintă simptome de abținere ca oboseală și dureri de cap, iar remediul rapid pentru durerea de cap este o băutură ce conține cofeină sau administrarea unei tablete împotriva durerilor care conține cofeină. Cafeaua, sau mai bine zis, cofeina pe care o conține, e ca un bici, care dacă îl aplici pe spinarea unui cal obosit, sare în sus și galopează, dar după câțiva metri e epuizat. Cine vrea să scape de slavia cafelei trebuie să știe că în câteva zile creierul se readaptează la starea normală fără cofeină, durerile de cap dispar și creierul va fi mai fericit, regăsându-se în echilibru chimic normal. Cofeina crește colesterolemia, tensiunea arterială și trigliceridele din sânge, produce extrasistole, insomnie și crește secreția de apă prin rinichi, contribuind astfel la dezhidratarea organismului și la senzația de oboseală. Cofeina trece prin placentă și afectează creșterea fetală. Rata metabolismului cofeinei la femeile însărcinate este de 3 ori mai înceată, rezultând o acumulare a cofeinei în organismul mamei și a fătului.
Cofeina se absorbe repede și în totalitate din tubul digestiv. La adulți, în cazul unui ficat sănătos, timpul de înjumătățire, adică timpul necesar pentru a elimina jumătate din cantitatea consumată, este de 3-6 ore, dar la nou-născuți între 65 și 103 ore, deoarece sistemul enzimatic al ficatului încă nu este maturizat. Femeile însărcinate și cele care alăptează ar trebui să fie conștiente și să țină cont de acest lucru și să evite nu numai cafeaua, ci și băuturile care conțin cofeină, precum și ciocolata, care conține o substanță destul de periculoasă și anume teobromina. Cofeina crește susceptibilitatea celulei la lipsa de oxigen prin blocarea receptorilor specifici de adenozină. Trebuie să știm că în foarte multe produse alimentare, începând de la ciocolată, cacao, diferite dulciuri, prăjituri, budinci, până la diferite produse lactate și băuturi nealcoolice, precum și în peste 1000 de medicamente, în special antinevralgice, antigripale, antialergice și cele prescrise pentru a slăbi, se găsesc cantități apreciabile de cofeină. Majoritatea cercetătorilor și autorilor scriu că băutura atât de îndrăgită, și anume cafeaua, este o sursă de cel puțin 19 substanțe cancerigene. Cele mai cunoscute sunt metiliglioxal, catecol, acid clorogenic, acid neoclorogenic, dar și cofeina are un puternic efect mutagen. Conform spuselor profesorului Winston Craig, șeful departamentului de nutriție de la Universitatea Andrews din Statele Unite, cofeina este mai degrabă un cocarcinogen, adică poate crește probabilitatea apariției cancerului în prezența altor carcinogene. Și să nu uităm că, cafeaua, pentru a fi consumată, se prăjește la temperaturi foarte înalte, iar prin prăjire se distrug toate substanțele considerate benefice de unii susținători. Câteva din efectele nocive ale cofeinei asupra organismului uman. Și acum mare atenție! Crește tensiunea arterială, sistolică și diastolică cu 5-10% pentru mai multe ore, conform Jurnalului American de Nutriție Clinică din 2005, paginile 694 până la 700. Cofeina poate produce o creștere permanentă a tensiunii arteriale la cei care o consumă în mod regulat, chiar dacă doza totală zilnică este moderată. Hypertension din 2004, pagina 760, pagina 765. Crește rigiditatea arterială, produce vasoconstracția arterelor cerebrale, efect ce explică eficacitatea ei în tratamentul migrenii. Crește, așa cum am mai spus și mai sus, nivelul homocisteinei plasmice, un factor de risc pentru ateroscleroză. Crește nivelul trigliceridelor și al colesterolului. Fiecare ceașcă de cafea crește colesterolemia cu 4,2 mg pe decilitru și LDL-ul cu 4 mg. Trist este faptul că această creștere e de 4 ori mai mare la bărbații tineri decât la cei în vârstă, conform unor studii elaborate. În concentrațiile folosite uzual, cofeina tulbură reperfuzia miocardică și reacțiile de protecție a miocardului după infarct. Scade mult efectul pozitiv al activităților fizice asupra inimii, reducând perfuzia sanguină a miocardului. Favorizează refluxul esofagian, crește aciditatea gastrică și secreția de pepsină, crește frecvența cancerului pancreatic și riscul creșterii cancerului de col, rect și pancreas. Relaxează musculatura branhiolelor, ducând la creșterea fluxului sanguin pulmonar și la un aport crescut de aer în plămâni. Are o acțiune diuretică prin creșterea fluxului sanguin renal și a filtrației glomerulare. Crește excreția urinară de calciu, iar pierderile nu sunt compensate în primele 24 de ore după consum.
Băuturile de tip cola, pe lângă conținutul ridicat de cofeină, conțin și un acid fosforic, care formează un complex cu calciu din alimente, blocând absorpția lui, favorizând astfel osteoporoza. Fiecare 10 mg de cofeină consumată produce pierderea 1 mg de calciu prin urină. Însă zi de zi și an de an, alături și de alți consumatori de calciu din organism, cum ar fi cacao, lactatele și orice alte alimente care produc aciditate în corp, nu duc la altceva decât la carența de calciu și boli de oase, osteoporoză, artrită, reumatism, conform Jurnalului American de Nutriție Clinică din 2006, paginile 936-942. Pe lângă excreția calciului prin rinichi, cofeina crește și concentrația globulinelor legate de hormonii sexuali, ducând astfel la o scădere a testosteronului și estrogenului disponibil. Crește riscul cancerului de vezică urinară. Crește metabolismul bazal cu 5 până la 25%. Crește rezistența față de insulină și alterează testul de toleranță la glucoză. După consumul de cafea, valorile glicemiei sunt mai mari și persistă mai îndelung, conform acelui Jurnal American de Nutriție Clinică. Scade absorpția ferului cu aproximativ 50% datorită taninului conținut în cafea, spune în același Jurnal American de Nutriție Clinică, paginile 1375-1384. Tulbură repararea acidului dezoxiribonucleic, favorizând malformațiile congenitale. Consumul zilnic a peste 3 cești de cafea crește de 4 ori riscul nașterii unui copil cu o greutate subnormală. Cofeina traversează placenta și poate afecta respirația și ritmul cardiac fetal. După naștere, cofeina este secretată în laptele de mamă, nivelul cofeinei în lapte fiind cu 50% mai mare decât în serul mamei, conform Enciclopediei de Nutriție Clinică. Și nu în ultimul rând, deprimă sistemul imunitar. Așa că, dragilor, gândiți-vă bine, merită să bem o cafea pentru că așa ne simțim bine și să ne expunem asemenea riscuri? Răspundeți singur la întrebarea aceasta.